Un singur lucru așteptăm, ca cel pe care îl mărturisim și prin care trăim în lumea aceasta, pe care îl onorăm și îl glorificăm în lumea aceasta, să vină să ne ia la sine. Mărirea lui Dumnezeu. Până atunci, trebuie să mărturisim despre El. Până atunci trebuie să-L mărturisim pe El și să-L lăsăm pe El să se manifeste prin noi. Să ne supunem Lui, chiar dacă uneori nu înțelegem, chiar dacă uneori nu ne place, chiar dacă uneori firea se răzvrătește. Firea trebuie să o ținem răstignită, împreună cu poftele și patimile ei, iar noi să trăim prin puterea Duhului Sfânt. Glorie Domnului! Frați, surori, mai e puțin. Se vede că și vrășmașul și-a întețit atacurile. Dar știți de ce? Pentru că mai are puțină vreme. Și el știe asta. El știe mai bine decât alții, că el mai are puțină vreme. Și pentru asta face tot ce poate acum ca să mai răpească pe unii, să mai înghită pe alții, să mai facă anumite lucruri. Vă spuneam, prea multă autoritate îi dau oamenii, pentru că el și-a pierdut puterea. A fost dezbrăcat de putere. A dezbrăcat Domnul Iisus domniile, a dezbrăcat stăpânirile, l-a dezbrăcat pe Satan de forțele și de puterea care a avut-o ca heruvim strălucitor. L-a dezbrăcat prin moartea și învierea Domnului Iisus, a dezbrăcat domniile și stăpânirile, a luat cheile morții și a locuinței morților. Și a zis, eu sunt acela care am ieșit biruitor din mormânt. Glorie lui Dumnezeu! Știți câtă putere are vrăjmașul? Cât îi dau oamenii? Cât îi dau oamenii? Nu este nici atot prezent, atot puternic, nici de cum. Câtă putere îi dau oamenii, el nu pierde ocazia. Dacă oamenii dau un prilej și deschid o ușă într-un fel sau altul, e ca o invitație pe care oamenii o fac și atunci el nu pierde niciun prilej ca să lucreze, ca să rostească tot felul de amăgiri sau tot felul de amenințări. Noi suntem chemați să ascultăm vocea Domnului, care ne trimite într-o parte și într-alta, ca să-L mărturisim pe El și acolo. Aduceți-vă aminte ce îi spunea Domnul lui Pavel, când trebuia să meargă la Roma și unii spuneau, dacă te duci la Roma, eu ieșit înainte, unii proroci i-a zis, dacă te duci la Roma, vei suferi acolo lanțuri, vei suferi durere. Unul și-a luat un brâu dintr-un cuier, a intrat unul, a luat un brâu dintr-un cuier unde era Pavel adunat cu câțiva oameni și a zis, s-a încins cu brâul ăla și a zis, așa vor lega la Roma pe proprietarul brâului acestuia. Și Pavel a zis, să merită, să merită, eu sunt gata să-mi dau și viața. Dar știți ce a spus Domnul? I-a zis, Pavele, nu te teme. Cum ai mărturisit pe aici, trebuie să stai și înaintea împăratului să mă mărturisești și acolo. Trebuie să mă mărturisești și acolo. Întrebarea este, l-a mărturisit Pavel? Până la capăt. Până la capăt. Glorie lui Dumnezeu. Noi suntem chemați să-L mărturisim pe Domnul până la capăt. Nu te teme. Domnul e cu tine și Domnul e cu mine. Suntem chemați să fim martori, martori vii pentru El. Nu te teme de ce ai să suferi. Nu te teme. E o suferință mică. În comparație cu slava viitoare, în comparație cu ceea ce ne s-a pregătit, necazurile de acum, din vremea de acum, sunt nimicuri. Suferințele de acum pentru Domnul sunt nimicuri. Nimic. În comparație cu ce ne se pregătește în împărăția Lui. Slăvit să fie numele Lui.